Bună, drăguților, bună, suflete frumoase! Vin astăzi către voi cu o citire într-o singură variantă de răspuns, cum de multe ori v-am obișnuit. Și încercăm să folosim acest tarot. Tarotul Lenormand este o combinație între tarotul normal și Lenormand. Și haideți să vedem ce ar putea să iasă. Citirea de astăzi va fi o citire de tipul tu și celălalt, tu și persoana iubită. Dar mai mult o să ne axăm, cred că, pe persoana cealaltă, zic eu. Ce credeți voi? E mai bine? Ne concentrăm pe persoana de care tu ești interesată sau interesat, vedem care mai este situația în acest moment, ce mai simte, ce mai are pe acolo prin suflet, a cui va fi povestea de astăzi. Eu sunt curioasă. Bun, gândiți-vă la cineva drag vouă, văd aici un împărat, poate aveți de-a face cu o persoană foarte specială pentru voi, poate că vă gândiți aici la cineva din berbec sau cu alură din asta de lider, de conducător, dar nu neapărat. Da, cineva de succes, aici o persoană de succes. Ok, hai să vedem. Tu și persoana dragă. Dată de 2 ori, de 3 ori și facem în felul următor. Atracție între tine și această ființă. Ce are în suflet acolo pentru tine? Ce are în inimă? Ce are în minte referitor la tine? Ce dă la spate? De ce nu-i mai pasă? Ce lasă acolo în trecut? Ce ar putea să urmeze între tine și această persoană în viitor? Și mai punem 2 cărți? Hai să mai punem 2 cărți aici, ca și cheie, așa vedem. Bun. La capătul cărților, cum am spus, avem un as de bastoane și un 7 de bastoane. Interesant. Un luptător, o luptătoare, o persoană aici destul de agitată, care luptă pentru tine, care vrea să schimbe soarta cu tine, dar deocamdată văd că e mai greu. E mai greu pentru că avem și un 5 de spade. E mai complicată treaba un pic, ca de obicei. Numai puțin să opresc câinele. Taisi, gata, mama, gata, te rog. Bun, ia să vedem. Persoana de care tu întrebi, ce are acolo în suflet? Simte că te-a pierdut. Iarăși simte că te-a pierdut. Așteaptă să vadă, așteaptă adevărul, așteaptă să vadă dacă această legătură duce undeva sau se termină, se taie. Parcă așteaptă ceva din partea divinității, e o chestiune de noroc aici între voi doi. Ce are în suflet pentru tine? O așteptare. Așteaptă poate și hotărârea ta sau pur și simplu, da, vrea să vadă adevărul, vrea să știe, să fie sigur. Nu știe încă ce se întâmplă, nu știe ce o să se întâmple între voi, care o să fie treaba, ce va fi. Aici avem cartea pierzătorilor, cartea celor care pierd. Cum te vede, cum se gândește la tine și avem eremitul și 5-ul de monede. Cum te vede, cum se gândește la tine sau la relația voastră. Păi se teme. Se pare că e o persoană care se teme de singurătate, se teme de abandon, se teme să nu rămână lăsată pe din afară, să nu-i închizi tu ușa în nas. Știi, ceva de genul ăsta. Pentru că aici văd că în suflet simte că te pierde, simte că e pe punctul ăla să piardă o competiție cu cineva, nu știu. Are tendința să creadă că tu vei alege pe altcineva sau că ai pe altcineva în viața ta. Da, e o frică de abandon aici. Știi ce mai simt aici? Mai simt că ar fi vorba despre o persoană care consideră că și dacă te pierde, măcar să se aleagă cu ceva. Pentru că aici este un om care pescuiește niște bănuți. Da? E posibil și asta, să fie cineva care zice, ok, te-am pierdut, nu pot să fie a mea sau al meu, dar măcar să mă aleg cu ceva din toată treaba asta. Mai gândește și asta. Se gândește la pusnicie, se gândește la singurătate, nu se gândește la altă persoană din câte văd, ci pur și simplu așteaptă să vadă ce o să se întâmple. Ce dă la spate? Avem aici un rege de spade și un rege de monede. Aoleu! Am impresia că e una și aceeași persoană, regele de spade și regele de monede. Sau în unele cazuri e vorba de 2 prieteni buni. Poate că 2 colaboratori sau 2 prieteni pe care îi cam dă la spate, nu prea îl sau o interesează de aceste persoane. În cazul în care ești un bărbat, de exemplu, și asculți
în legătură cu o femeie, dă două energii masculine la spate, adică nu mai interesează aceste persoane. În cazul în care ești o doamnă, probabil că acest domn de care tu întrebi, da, lasă în spate un partener de afaceri sau doi prieteni buni sau este tot energia lui în unele cazuri, da, adică dă la spate ce? Protecția asta pe care probabil a vrut să ți-o ofere, gândurile astea să-ți fie alături, dar și parsivitatea. E ciudată treaba aici un pic. Hai să vedem un viitorul apropiat, către ce vă îndreptați voi sau care va fi viitorul vostru și ce văd aici. Văd că persoana asta urmărește cu sufletul la gură parcă un eveniment care urmează să se întâmple. Urmărește din umbră cumva competiția. Știi cum e aici? Parcă doi se bat și al treilea câștigă. Cam așa vede persoana asta treaba. E cineva care stă și urmărește evoluția ta, urmărește situația, să vadă ce se întâmplă. Vezi tu, el sau ea cumva, persoana de care întrebi, a avut o pierdere aici. A jucat și a jucat lozul și a cam pierdut. Sau cam asta simte că a cam pierdut. Dar pe de altă parte, în viitorul apropiat, văd că stă cu ochii pe o situație care ar putea să-i aducă un avantaj. Nu se implică, ci doar privește, da? E ca și cum tu, de exemplu, dacă ai fi într-o altă relație, da? Persoana asta văd că stă și se uită în casa ta, se uită la relația ta și în cazul în care tu acolo ai, lucrurile nu prea merg bine, stă și se uită, da? Stă la pândă. Stă la pândă, se uită, așteaptă momentul potrivit. Și ce avem aici? Ia să vedem. Șoarecii. Nu spun șoarecii. Și coasa. Da, e pregătit oricând sau pregătită oricând această persoană să taie legătura cu tine. Asta e. N-am ce să vă spun altceva dacă asta văd, că e pregătită, da, oricând, dar nu vrea să rămână cu pagubă. Ce ziceți voi de asta? Nu vrea să rămână cu pagubă. Deci cumva, ce zice? Dacă am pierdut, dacă nu sunt eu alegerea, dacă nu sunt eu cel care să-i fie alături, și-a încercat aici toate tertipurile posibile și imposibile, nu prea i-au ieșit, probabil, și atunci măcar cu ceva să se aleagă vrea. Cam asta văd, ce să zic. Nu văd sentimente pe aici, nu văd dragoste, nu văd neapărat lucruri din astea care să mă dea pe spate, ci văd o persoană pragmatică, o persoană care de obicei este mai singuratică, care consideră dacă a cam pierdut bătălia. Urmărește ceva persoana asta, da? Urmărește ceva și s-ar putea să fie vorba aici și de ceva bănuți sau ceva, nu știu, bun pe care tu l-ai și ar putea să-l ia de la tine. O parte din ceva. O parte din ceva. Văd aici steaua reprezentată de zodia Vărsător, aici avem eremitul reprezentat de Fecioară. Poate fi o zodie de aer, Geme, Balanță, Vărsător, sau poate fi cineva dintr-o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, dar nu neapărat. Da, zodiile sunt așa relative. Ce avem aici? Podurile, da, o legătură fragilă. O legătură care este pe punctul să se ducă pe apa sâmbetei. În mintea acestei persoane vreau să mai pun cât o carte, așa. Ia să vedem. Dragoste, totuși, se gândește la dragoste, dar la dragostea cui? Pentru că persoana asta nu văd să fie cine știe ce îndrăgostită. La dragostea cui? Sau ce-i cu dragostea asta? Hai să mai punem o carte. Dragoste. Tot dragoste aici. Iubire. Cred că, pe o parte, vezi tu, da, cam asta e ideea. Ce zice? Dacă pierd, măcar să nu plec cu mâna goală. Dar dacă nu pierd, atunci e bine, pentru că am dragoste din partea acestei persoane și e bine. Adică, cum o dă, e bine pentru omul ăsta. Își pune acolo în calcul ce lasă în spate. Un început sau un copil, poate fi aici un copil, energia unui copil și o altă energie feminină.
Ce las în spate? Pentru unii dintre voi e posibil ca această persoană, da, să fi fost implicată și într-o altă relație și lasă în spate acea energie. Între voi doi, o legătură, apare chiar bărbatul și legătura asta a podurilor care, da, mi-arată fragilitate. Aici încearcă, deci cumva e așa, indecisă. Oricum ar da-o, e bine pentru el sau pentru ea. Nu știu cât de bine e pentru tine. Pentru că, din câte văd eu aici, persoana asta, da, e un pic așa cam... nu știu dacă parșivă, nici nu știu cum să-l numesc pe omul ăsta. Indiferentă. Indiferentă de ce se întâmplă, știi? Ce se întâmplă. Adică nu văd neapărat că, vai, se dă pe spate aici că moare fără tine, dar nici nu este bine, știi? Ceva de genul ăsta. Da, urmărește aici. Văd că urmărește probabil mesajele dintre ce-i scris tu sau ce-i spui tu, poate ce postezi. Da, mai văd aici o veste în legătură cu o mutare. O veste în legătură cu o mutare sau poate că tu dai pe cineva afară din casă sau e ceva legat de o casă aici. Mai poate fi tu te super tare pe cineva, tu intri într-un scandal cu cineva și persoana asta de care tu întrebi stă și se uită. Stă și se uită și își pregătește culcușul, știi, cumva. Ia, aici, da, nu găsește o soluție, da, deci dacă nu găsește o soluție, nu face altceva decât să închidă relația. Adică dacă merge, dacă nu, asta e, cam asta văd eu aici la persoana asta de care tu întrebi. Bun, ce simte pentru tine? Hai să mai punem câteva cărți aici la ce simte pentru tine. Poate, mai este ceva și pentru alții dintre voi. Sau hai să... Sau nu, lasă așa. Ce simte pentru tine? Ia să vedem. Ce altceva mai simte pentru tine? Asul de monede. Da, e ceva legat de bani. Ceva legat de bani și doiul de spade. E un blocaj. Un blocaj financiar. Fără tine simte că e cam... fug bănuții din buzunar, da? Se cam zruncinat așa din punct de vedere financiar. Asta simte, că fără tine nu prea e bine. Că îi se cam taie bugetul. Na. Dar nu văd neapărat lucruri wow, știi? Are totuși și ceva sentimente, nu zic nu. Are, dar nu le are în suflet, le are mai mult în minte. Adică e genul de persoană care nu neapărat simte ceva pentru tine, ci mai repede știe cum să imite acea energie, da? Se poartă frumos, poate, sau îți mai spune câte o chestie faină din când în când, știi? Lucruri de genul acesta, doar pentru a câștiga ceea ce își dorește de la tine. Nu au apărut aici în suflet, știi? Atunci când apar în suflet, atunci sunt într-adevăr sentimente adevărate. Când apar în minte, pretinde, știi? Le mimează, da. Pentru că avem și 5 ăsta de monede, da? E o lipsă a sentimentelor cumva. Nici nu știu dacă omul ăsta poate să iubească sau are sentimente pentru cineva. Văd că are un interes, asta o văd clar, că are un interes la tine. Bun, dragilor, cam atât am avut, nu merg mai departe, că n-are rost, da, e o citire mai ciudățică, un pic ciudăt, nu știu ce tot spun prostia asta. E o citire așa mai... Mă așteptam să văd ceva mai bun aici, da? Na, dacă n-a fost, n-a fost. Încă mai ține, ce mai văd aici, da, încă mai ține legătura cu cineva din trecut, deși i-a dat la spate, într-un fel, adică nu-l interesează sau nu interesează, dar încă mai sunt acolo niște legături. Da. Bun, m-am pupat, numai bine, ceau, ceau.